noul canon al zilelor noastre. Și atunci li s-a dat puterea, s-au cuibărit în neajui sunt, au posedat-o pe rând, apoi și-au împărțit-o hălci, urlând sălbatic de plăcere, s-au devorat erotic, s-au ucis, nici crima nu e de ajuns. Nesătui cu ochii bulbucați de plăcere, nesătui cu ghearele murdare și pline de resturi de carne, de resturi de om, își sugeau unghiile nevrând să lase nicio urmă. Totul era al lor, totul este al lor, vor totul. Și atunci li s-au încurcat limbile, vorbeau, urlau, țipau, dar nu se mai înțelegeau unul cu altul. Închideți școlile, spitalele, bisericile, cimitirele, noul canon al zilelor noastre. Închideți totul, închideți-vă în case, baricadați-vă în case. Speriat, creierul floare, inima, amigdala, pulsul, respirația, mâinile transpiră. Fugi, fugi de tine, fugi de oraș, fugi de oameni, fugi de iubire, fugi de Dumnezeu. Ascundeți de ei amigdala ca pe o comoară, altfel veți ajunge pânze deșirate pe care le va lua vântul, împrăștia în cele 4 zări. Ne-au îngrămădit pe toți în case, ne-au închis cu lacăte, cu zăvoare, moartea se plimbă pe străzi cu sunet metalic, șenile de tancuri e moartea. Din când în când un înger trece pe deasupra orașelor, ai putea să auzi foșnetul aripilor. Liniștea densă a lumii. Ne auzim inimile. Auzi cum bate inima? Îți auzi inima? Și apoi iar vacarmul aiuritor al lumii deslănțuite, limbile încurcate, urletele din televizoare, soldații marșăluind, tancuri, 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 arme, legea marțială. Și atunci li s-a luat puterea. Îngerul a planat deasupra orașelor, deasupra pădurilor foșnind, deasupra mărilor liniștite, a înconjurat sateliții bruind ordinele de luptă, îngerul a oprit trenurile, metrourile, avioanele, computerele. Undeva, un copil se uită pe fereastră. Lumea s-a oprit în loc, pentru că lor li s-a luat puterea. Copilul în cadrul ferestrei își spune rugăciunea de seară și ne iartă pe noi, precum iertăm și noi greșiților noștri.